Seară bună într-o zi de luni, într-o nouă zi de luni, la începutul unei noi săptămâni, ultima din august. Bine v-am regăsit și sper că această lună ați trecut-o cu ușurință și săptămâna care începe acum o să vă, chiar dacă aduce unele provocări, sper să le puteți trece cu bine, pentru că dacă aveți informația și știți la ce să vă așteptați, într-un fel sau altul, putem să ne pregătim întotdeauna în mod corespunzător când știm foarte bine ce provocări ne așteaptă. Așa cum v-am obișnuit, vă mulțumesc în primul rând pentru faptul că mi-acordați timpul dumneavoastră, care este, după cum știți, părerea mea, cea mai mare bogăție a vieții noastre, și pentru că îmi sunteți alături, pentru că mă susțineți cu comentariile dumneavoastră și cu sugestiile pe care le citesc cu interes, și în măsura în care pot și mă pot plia pe cerințele dumneavoastră, o să vin în întâmpinarea acestora în cât de curând posibil. Deocamdată ne reîntâlnim la o nouă ediție a emisiunii Înțelepciunii prin stele, a acestei transmisii sub formatul pe care îl vedeți acum, care, după cum v-ați obișnuit, are 3 părți. Prima parte, prezentarea generală a acestei săptămâni, care nu se anunță a fi una neapărat foarte ușoară, după care o să trecem în revistă tranzitul lunii pentru aceste 7 zile, ca să știm exact cam care ne vor fi stările emoționale și mai ales partea de sănătate, dacă este să fie testată, să știm exact care zone ne pot fi afectate pe parcursul acestor zile, după care vom trece și vom face analiza detaliată pentru toate cele 12 semne zodiacale, începând întotdeauna cu semnul în care ne aflăm. De data aceasta vom începe cu semnul Fecioare. Acestea fiind spuse, haideți să trecem la treabă, că avem multă informație de transmis. Așa cum am zis, săptămâna 24-31 august, ultimele 7 zile din această lună, o lună care ne-a adus destul de multe provocări și ne-a adus destul de multe întârzieri în toate proiectele pe care noi le-am avut de făcut, de derulat, de rezolvat. Și chiar dacă este lună de concedii, și pentru cei care au fost în concedii, cu siguranță atmosfera n-a fost neapărat întotdeauna foarte relaxantă. Apăsarea generală care se simte la nivelul întregii societăți ne urmărește și ne marchează ca și atitudine și poziție față de toate lucrurile, situațiile, oamenii din viața noastră, atât pe plan personal, cât și pe plan personal și pe plan profesional. Săptămâna începe cu un aspect destul de dur și tensionat și se termină cu altul la fel de dur și de tensionat. Deci, într-un fel sau altul, toate aceste 7 zile nu fac nimic altceva decât ne testează din plin răbdarea, ne testează din plin capacitatea noastră de a ne adapta la tot ce înseamnă întârzierile și provocările pe care le primim ca și circumstanțe pentru tot ceea ce avem de derulat. Așa cum am zis, astăzi s-a perfectat quadratura dintre Marte și Saturn, micul și marele malefic, la 26 de grade pe axa Berbec-Capricorn, care vine să adauge niște provocări suplimentare pe tot ceea ce înseamnă starea de echilibru, pe tot ceea ce înseamnă starea de sănătate. Deci atenție că urmează săptămâna aceasta și săptămâna imediat următoare, 2 săptămâni în care va trebui să avem destul de multă atenție la tot ceea ce înseamnă acest echilibru pe care noi îl numim sănătate între minte și corp, să fim destul de atenți atunci când avem mai multă nevoie de odihnă, sau să fim atenți la primele semne pe care corpul nostru ni le dă și ne semnalează că ceva nu e în regulă pe o anumită, într-o anumită parte a lui în care se poate instala o boală sau cumva primim aceste avertismente pentru posibila instalarea unei disfuncționalități, a unei afecțiuni. Principal, acest aspect este un aspect foarte dur și tensionat. În primul rând ne testează răbdarea, pentru că practic orice încercăm să facem apare un obstacol. Oriunde încercăm să ne ducem sau orice proiect încercăm să demarăm, cât de mic și cât de puțin, chiar și în sarcinile de zi cu zi, întâlnim tot felul de obstacole, întâlnim tot felul de dificultăți pe care, într-un fel sau altul, trebuie să le trecem într-un mod creativ, invitându-ne la răbdare, pentru că el poate produce foarte mult stres, el ne poate crea o dorință de a trece în forță prin acel obstacol pe care îl întâlnim,
Și acest lucru nu face nimic altceva decât ne ia din energia noastră vitală. Rezultatele sunt de obicei cu stricăciuni și nu ajungem în niciun caz la un rezultat pozitiv, iar frustrările și enervările pe care noi le resimțim ca urmare a acestor frecușuri pe care cumva le putem avea în toate aceste zile pe care noi le analizăm astăzi, nu fac decât să ne fure din ceea ce se cheamă sistemul nostru imunitar, fiind foarte expuși la instalarea unei afecțiuni. Deci, mai ales cei care știți că nu sunteți neapărat foarte echilibrați din acest punct de vedere, poate ar fi bine să acordați o atenție deosebită capacității dumneavoastră de a rămâne calm și răbdători în fața unor provocări pe care poate nu le puteți controla foarte bine și cumva eventual să vă și observați și să vă aduceți mai multă stare de bine, prin mai mult somn, prin mai multă meditație, printr-un regim alimentar adecvat, pentru că până la urmă acestea sunt ingredientele de bază pe care le putem utiliza în fiecare zi a vieții noastre ca să ne creăm această stare de bine starea de bine pe care noi o numim sănătate. Zilele de 25 și 26 august vin și perfectează o opoziție între micul benefic și marele benefic, Venusul și Jupiter, la 17 grade pe axa Rac-Capricorn. Acest aspect în sine este un aspect care creează o breșă în toată această săptămână, ne aduce cumva o destul de mare liniște, dar în același timp ne și predispune foarte mult la indulgență, la excese, fie să cheltuiem în exces, fie să mâncăm în exces, fie să facem lucruri în exces care de asemenea nu or să ne aducă în final un rezultat pe starea de sănătate. Pe de altă parte, acest aspect mai creează și tensiuni între cererile care pot veni din partea familiei, cererile care pot veni din partea unor prieteni foarte apropiați și normele sociale. Sunt zile, deci zilele de 25 și 26 august, sunt zile în care e bine să fim atenți la limitele personale și să încercăm să ne păstrăm echilibru între ceea ce se cheamă nevoile noastre personale, dorințele care cu adevărat ne sunt utile într-un anume moment, adică în acest moment în viața noastră, și cele pe care cumva societatea ni le impune. Și mă refer aici mai ales la cei care în aceste zile doriți să accesați niște fonduri, niște împrumuturi, aveți foarte mare grijă la ce condiții vi se pun, pentru că s-ar putea să vi se pară așa, că afară e vopsit gardul și înăuntru e leopardul. Adică citiți cu foarte mare atenție toate condițiile, tot ce aveți de, cum să spun eu, de urmat ca și obligații pentru aceste împrumuturi sau pentru tot ce înseamnă parte de implicare într-un anume proiect, pentru că s-ar putea să nu fiți foarte atenți, iar urmările să nu fie neapărat foarte bune pentru dumneavoastră în primul rând. La nivel de astrologie mundană, aceste zile, din cauza faptului că acest grad 17 predispune la dezastre maritime, deci cumva aceste zile ne pot aduce în prim plan niște dezechilibre pe tot ce înseamnă transportul maritim. Ziua de 26 august, cu predilecție, mai aduce și o anumită predispoziție de a fi cu ușurință triști, abătuți, amărâți, nefericiți în viețile noastre, fără să avem neapărat un motiv anume. Și e bine să țineți cont de acest lucru, să nu vă lăsați prada acestei disperări care este doar creată de o conjunctură și să vă înconjurați de oameni pozitivi, să încercați să nu vă afundați în această stare și când simțiți că vine să încercați să ieșiți cu destul de multă ușurință, să ieșiți cumva printr-un stimul, cumva înconjurându-vă de ceva care să nu vă lase să vă duceți în această zonă și să o vedeți că la sfârșitul zilei veți beneficia de o zi cu adevărat plăcută. Așa cum am zis, sfârșitul de perioade analizate, deci zilele de 30 și 31 august, stau sub semnul celor două poziții care nu sunt în niciun caz favorabile, în primul rând, așa cum am zis, pe starea de sănătate, dar nici pe viața personală. Avem de-a face cu opoziția dintre Venus aflat în semnul Racului și Pluto în Capricorn și opoziția dintre Mercur aflat în 19 grade Fecioară și Neptun la 19 grade Pești. Sunt zile în care ne simțim limitați și separați, în primul rând, de cei dragi, pentru că există niște obligații, niște circumstanțe pe care noi trebuie să le bifăm și acest lucru ne ține departe de oamenii dragi și pentru acest lucru există suspiciunea de a ne simți trădați, înșelați, abandonați. Pot exista cu siguranță și trădări în aceste zile care să ne dea peste cap în relațiile personale și, așa cum am zis, relațiile personale sunt supuse unor tensiuni foarte mari
mai ales în sfârșitul de săptămână, și capacitatea noastră de a înțelege lucrurile s-ar putea să fie iarăși puțin periclitată. Deci nu sunt zile foarte bune de luat decizii importante pentru viețile dumneavoastră, pentru că filtrele pe care le aveți în a lua aceste decizii nu sunt adecvate, nu sunt, cum să spun eu, cele care trebuie. Pe de altă parte, sunt zile care predispun cu destul de multă ușurință la infidelități și nu uitați că până la urmă tot ce facem ni se întoarce în zecit. Asta este pur și simplu o atitudine pe care o facem ca alegere personală. Iar ce vreau să vă spun este că tot ce ține de latura aceasta de spiritualitate, de metafizică, este foarte bine susținută pe aceste zile, pentru că acolo, pentru cei care sunt angajați în astfel de activități, pot avea niște rezultate absolut senzaționale. Deci, încă o dată zic că la sfârșitul acestei săptămâni este foarte important să aveți nivelul de sănătate, unul care să vă satisfacă și în care să vă simțiți cu adevărat că sunteți bine și echilibrați. Urmează o altă săptămână care ne mai aduce niște provocări în plus, tot pe acest nivel de sănătate. Acestea fiind spuse, ce aș mai vrea să adaug la sfârșit, înainte să trec la tranzitul lunii, este o săptămână în care avem Soare și Mercur în Fecioară. Și pe lângă aceste planete, care Fecioara să știe că e un semn de Pământ, mai avem multe alte planete pe semne de Pământ, Uranus în Taur, Jupiter, Pluto, Saturn în semnul Capricornului. Drept pentru care această săptămână poate fi extrem de benefică pentru cei care lucrează la proiecte grele, la proiecte care cer determinare, perseverență, susținere pentru aceste lucruri, pentru că sunt foarte bine susținute. Deci pentru acești oameni, cu siguranță, eforturile pe care le vor depune sunt în această săptămână și în cea care urmează sunt considerabile, dar și rezultatele vor fi pe măsură. Deci dacă vreți să faceți lucruri care în mod normal v-ar da fiori apropo de gradul de efort pe care l-ați putea depune în a finaliza aceste proiecte, iată că au venit niște perioade foarte favorabile de a demara și de a vă apuca de acest lucru. O să vă menționez la analiza detaliată cum anume puteți utiliza acest lucru în interesul personal. Așa cum am zis, tranzitul lunii pentru această săptămână îl parcurgem de acum înainte, deci a venit momentul lui. Suntem într-o săptămână în care suntem de la lună nouă la lună plină, drept pentru care este foarte benefic să facem acțiuni care să ne crească starea de sănătate, pentru că sunt foarte bine susținute și foarte bine tolerate de către corpul nostru. Suntem cu luna în Scorpion de ieri și cu luna în Scorpion rămânem până pe 25 august după prânz la ora 15 și 48 de minute. Este un semn care ne face să trăim destul de intens ca și trăiri. Pe de altă parte ne dezvoltă foarte mult intuiția și e bine să ținem cont în aceste zile de intuiție, dar pentru persoanele care știu că au afecțiuni în zona tractului urinar sau în zona aparatului genital, ele se pot intensifica pe durata acestor zile și nu sunt recomandate, evident, operațiile chirurgicale la zonele menționate, dar în schimb tot ce facem ca operațiune, lucruri pe care să le îmbunătățim activitatea, este amplu resimțită în zilele acestea menționate. Din 25 august 15:48 până în 27 august spre seară la ora 20:36 de minute, luna trece în semnul Săgetătorului și acolo e bine să țineți cont că ne dă foarte mult curaj această configurație, dar uneori ne dă atât de mult curaj încât ieșim din zona de confort cu totul și suntem predispuși la excese. Nu uitați că aceste zile sunt și cele pe care vi le-am menționat ca fiind cu predispoziție la excese și în primul rând e bine să țineți cont în aceste zile de cât de anume mâncați, cât anume beți și ce e foarte important, atenție foarte mare la cât cheltuiți sub imperiul impulsului, pentru că s-ar putea să vă destabilizați pe o perioadă foarte lungă de timp. Acest semn guvernează coapsele și vertebrele suplimentare, sacralo-și-coccisul, adică baza coloanei vertebrale, și dacă aveți afecțiuni acolo în aceste zile, cu siguranță ele se vor resimți, dar altfel sunt zile foarte bune în care e bine să facem mișcare, excursii, pentru că ele ne vor aduce o stare de bine ne îmbunătățește starea de bine obișnuită. Din 27 august 20:36 de minute până în 30 august, imediat după miezul nopții la ora 3:36 de minute, luna se află în semnul Capricornului. Capricornul guvernează tot ce ține de sistemul nostru osos, genunchii, pielea și
Evident că cei care știți că aveți afecțiuni la nivelul oaselor, la nivelul genunchilor sau la nivelul pielii, de obicei în aceste zile ele se acutizează, vă resimțiți destul de mult, dar pe de altă parte sunt zile foarte bune pentru a face ceea ce se cheamă o fizioterapie, o kinetoterapie sau pur și simplu un tratament cosmetic pentru față, pentru că rezultatele care le puteți obține ca urmare a alegerii acestor momente vor fi mai mult decât satisfăcătoare pentru dumneavoastră. Perioada analizată se termină cu o lună în Vărsător, pentru că din 30 august 3-36 până la 1 septembrie, deci după perioada pe care noi o analizăm, luna se va afla în semnul Vărsătorului. Semnul Vărsătorului guvernează gamba și articulația gleznei, precum și circulația sângelui, și sunt zile pe care e bine să le țineți cont că le veți resimți foarte mult, mai ales cei care știți că stați mult în picioare. E bine să țineți cont de faptul că aveți nevoie de mai multă mișcare sau cumva de niște perioade mai dese și repetate prin care să vă stimulați, circulația sângelui la nivelul gambei, ca să resimțiți și să simțiți mai ușor trecerea acestor zile. Acestea fiind spuse, haideți să mergem și să vorbim de analiza tuturor celor 12 semne, pornind, așa cum v-am spus, din semnul Fecioarei. Deci, punem semnul Fecioarei aici, să sper că se vede destul de bine. Ok. Pentru Fecioară lucrurile sunt destul de bune în cursul acestei săptămâni, atâta timp cât se concentrează pe propria lor persoană, cât își demarează cumva proiecte care țin de transformarea lor interioară, pentru că ceva în viața lor nu e ceea ce le place, nu e ceea ce le trebuie. Simt nevoia să transforme ceva nou în ceva vechi în ceva nou. Fie că ținem cont de renunțarea la niște obiceiuri, fie că ținem cont de pierderea de kilograme, fie că ținem cont de faptul că își doresc să renoveze casa. Pentru Fecioare toate aceste acțiuni sunt de foarte bun augur, au idei, au inspirație și, au și resursele necesare pe care pot face rost și de resursele necesare ca să poată duce la bun sfârșit tot ceea ce ei își doresc. Pe de altă parte, sunt destul de concentrați pe propria lor persoană, greu le este însă să stăpânească mintea, care le zboară cu foarte multă ușurință la multe idei și la multe subiecte, dar capacitatea lor de concentrare pe un singur subiect este destul de diminuată, dată fiind și această intensitate a trăirilor de care vă povesteam la început. E bine să țină cont de faptul că în cursul acestei săptămâni, așa cum am zis, ei pregătesc foarte multe planuri pe care să le deruleze pe perioadă foarte lungă de timp, au inspirație care poate veni fie prin vizionarea unui film, printr-o discuție cu un om pe care ei îl stimează, care îl consideră într-un fel de ca mentor, sau pur și simplu printr-o meditație prin care să primească cumva această inspirație pe care ei o pot traduce după aceea într-un proiect personal pe termen lung, pentru că sunt favorizate derulările de proiecte pe termen lung, ei fiind extrem de dornici să-și ajusteze cumva zona de carieră, și asta o să fie valabilă pe perioadă lungă de timp, dar pornind de la acest moment. E bine să țină cont de faptul că inclusiv relațiile de iubire sunt destul de testate pentru Fecioare din cauza faptului că există foarte multe responsabilități pe care aceștia și le iau ca și task-uri zilnice în perioada aceasta, nefiind neapărat disponibil pentru relațiile de iubire, sau pur și simplu cealaltă versiune, există posibilitatea de a avea discuții foarte mari cu persoana lângă care sunt, fie datorită faptului că finanțele la comun nu sunt cheltuite și nu sunt administrate așa cum ar trebui sau cum sunt pe gustul Fecioarei, și de acolo pot apărea foarte multe discuții pe care Fecioara le poate ține piept foarte bine în cursul acestei săptămâni și își apără foarte bine punctul de vedere, fie pur și simplu descoperă anumite lucruri care poate i-au fost tăinuite până la momentul acesta de timp și creează un disconfort, ducând, așa cum am spus, la sfârșitul săptămânii la niște situații extrem de tensionate pe tot ceea ce se cheamă zona aceasta de relații personale. Dar, pe de altă parte, Fecioarele sunt dornice să întâlnească și persoane noi
și cum acest aspect care este valabil pe sfârșitul de săptămână cuprinde și weekendul, e bine să țineți cont că aceste persoane noi pe care vreți să le întâlniți, încercați să le întâlniți în spații publice, pentru că există acolo predispoziții pentru abuzuri fizice și atunci nu vă expuneți mai mult decât e necesar. Intervalul de 27-29 august poate aduce extrem de mult un potențial creativ deosebit, o dorință de a-și înfrumuseța casa, locuința sau pur și simplu de a petrece de timp în solitudine, pentru cei a căror dată de naștere este fie 28, fie 29 august. Ei obțin maximum de rezultate pentru perioada menționată. Trecem mai departe și vorbim despre balanță. Balanța care la acest moment de timp este cumva cea mai încercată prin simplu fapt că nu are energie și este invitată cumva la a se odihni mai mult, a asculta mai mult și a vorbi mai puțin și de a-și asculta nevoile corpului, tocmai datorită faptului că există o nevoie mai mare de odihnă decât este de obicei. Pe de altă parte, balanța poate beneficia în cursul acestor zile de o, cum să zic eu, promovare neașteptată, de o recunoaștere neașteptată a muncilor și acest lucru nu le poate aduce decât o stare de bine și cumva îi poate pregăti pentru perioada când soarele va intra în propriul lor semn după 22 septembrie, când atunci se pot bucura de această mărire, promovare care se produce la momentul acesta de timp și, așa cum am zis, poate să genereze un plan de bătaie pe linie de carieră pe termen lung. Pe de altă parte, balanțele sunt foarte dornice de a-și îmbunătăți sau de a-și definitiva anumite parteneriate și acolo e bine să țineți cont că această energie în exces merge în două părți. Fie doriți foarte mult să îmbunătățiți un parteneriat și aveți o atitudine foarte impulsivă și agresivă și sfârșiți prin a vă certa din cauza faptului că există acolo niște diferențe de păreri legate de modul cum anume acest parteneriat se derulează și asta mă refer atât pe plan personal cât și pe plan profesional. Deci balanțele oricum sunt într-o dorință de afirmare, într-o dorință de a nu fi singuri, dar a fi alături de persoane care să-i reprezinte, să simtă că au acea armonie pe care ei ca balanțe o caută practic toată viața. E bine de știut că dacă acum ei sunt foarte vizibili și pot fi chiar și victima unor scandaluri sau unor bârfe, deci e bine să țineți cont cu cine vorbiți și ce vorbiți, tocmai datorită faptului că v-am zis că această săptămână vă poate predispune la a spune lucruri mai multe decât cele pe care vi le doriți. E bine să așteptați cumva săptămâna imediat următoare, când vă va fi mult mai ușor să vă exprimați și când veți fi mult mai apreciați pentru ceea ce aveți de oferit. Până atunci însă e bine să țineți cont de faptul că, așa cum am zis, încercați să primiți semnele care vă pot veni prin intuiție, să dați importanță viselor dumneavoastră și să fiți foarte receptivi la informațiile care vă vin prin discuțiile cu oamenii din jurul dumneavoastră. Pentru această săptămână, cei mai încercați pe cele ce am povestit sunt cei a căror dată de naștere se află în intervalul 15-20 octombrie sau își cunosc ascendentul și știu că la între 22 și 26 de grade balanță, iar zilele de naștere 13-14 octombrie pot beneficia în intervalul 27-29 august de o inspirație deosebită de a face ceva creativ, mai ales în zona aceasta de carieră. Deci ei sunt cei care pot beneficia de acea mărire, de acea recunoaștere, de un lucru care să îi bucure pe linie de carieră. Trecem mai departe și vorbim despre Scorpion. Scorpionul este dornic de muncă. Deci Scorpionul este într-o perioadă în care își dorește foarte mult să muncească, își asumă destul de multe lucruri pe care dorește să le facă. Lucrul acesta nu îl face neapărat foarte popular între colegii de serviciu. Mă scuzați, am uitat să îmi schimb zodiile, deci suntem la Scorpion. Cer mii de scuze, am trecut peste balanță.
Deci Scorpion este dornic să muncească, așa cum am zis, își asumă destul de multe responsabilități, vrea să facă o grămadă de lucruri în zona aceasta de job, de sarcini de zi cu zi, lucru care nu îl va face neapărat foarte popular între colegii pe care îi are ca și colaboratori, acolo ar putea exista destul de multe neînțelegeri și conflicte. Pe de altă parte, este o perioadă foarte bună pentru Scorpion dacă vor să-și găsească un job nou, dacă vor să-și îmbunătățească starea de sănătate, pentru că sunt dornici să-și asume sarcini noi legate de partea aceasta de exerciții fizice, ei având multă energie, sau pur și simplu să încerce diete noi, să încerce regimuri alimentare care să, așa cum am zis, să le îmbunătățească starea de sănătate. Ei sunt altfel foarte buni vizionari pentru proiectele lor pe care le au în derulare și acest lucru cumva le poate crea, așa cum am zis, probleme la nivelul relațiilor personale, pentru că nu sunt într-o perioadă în care să-și dorească foarte mult să experimenteze ceea ce se cheamă trăirea unei relații de iubire sau căutarea unei relații de iubire. Ei, așa cum am zis, fiind mult mai ancorați pe proiectele lor pe termen lung, pe tot ceea ce ține de zona aceasta de carieră, pe tot ceea ce ține de starea de sănătate, sunt lucrurile care într-un fel sau altul îi preocupă cel mai mult. Nu sunt neapărat nici foarte buni comunicatori în această perioadă, nu comunică cu foarte multă ușurință, nu se fac înțelegi cu foarte multă ușurință, însă au o minte foarte bine ancorată, așa cum am zis, pe ideea de proiecte, pe ideea de job, pe ideea de a-și pune la punct un plan strategic pe termen lung pe tot ceea ce înseamnă zona de carieră. Așa cum am zis, relațiile de iubire pot fi tensionate și pot fi destul de dificile pentru ei în eventualitatea că acestea există în derulare în viața lor la momentul în săptămâna despre care noi vorbim, datorită faptului că fie nu comunică, fie nu sunt prezenți. Au foarte multă treabă, sunt angajați în tot felul de treburi care necesită efort, timp și prezență și acest lucru nu îi face disponibil pentru relațiile despre care noi vorbeam, relațiile personale în mod special. Dar pentru Scorpion o avertizare, atenție foarte mare la cât de mult vă implicați în zona aceasta de muncă, pentru că puteți ajunge să fiți epuizați. Trecem mai departe și vorbim despre Săgetător. Pentru Săgetători este o săptămână în continuare cu destul de multă susținere. Ei au foarte multă energie, se descurcă foarte bine în zona aceasta de creativitate, sunt pur și simplu sclipitori în tot ceea ce înseamnă ideile noi, dar este deja o săptămână care îi invită să-și gândească foarte bine tot ceea ce înseamnă zona aceasta de carieră. Toate discuțiile la ei se învârt în zona aceasta de carieră, de cum să-și facă treaba mai bine și cumva acolo sunt și lucrurile care se și întâmplă pentru ei. Iar dacă jobul pe care îl desfășoară pe baze zilnice presupune și creativitate, atunci acolo vorbim de o săptămână plină de succes din toate punctele pentru săgetători. Pe de altă parte însă trebuie să aibă grijă la faptul că tot ce înseamnă partea aceasta digestivă are foarte mult de suferit în continuare pentru ei, iar zilele de 25 și 26 august îi pot face să se simtă oarecum neiubiți, suspicioși și cumva să-și aducă aminte de tot felul de situații de iubire care poate aparțin trecutului, dar le revin în memorie și le aduc cumva un sentiment în care să nu se simtă neapărat foarte bine și foarte echilibrați, iar acest lucru să-i predispună la indulgențe de toate felurile, că sunt culinare, că sunt mâncare, băutură sau eu știu, orice altceva. Atenție foarte mare, pentru că acest lucru nu vă va face în niciun caz bine acestui sistem digestiv, de altfel destul de supus unor tensiuni în toate aceste zile despre care noi vorbim. Altfel, pentru ei, așa cum am spus, săptămâna este foarte bună, sunt plini de energie, sunt exuberanți, chiar dacă această zonă de carieră le ține atenția, cum să spun eu, trează, chiar și acolo se pot descurca cu destul de multă ușurință, să aibă cuvintele potrivite, să discute cu șefii și să-și pună punctul de vedere de așa manieră încât să fie luați în considerație și să fie ascultați.
Pentru zilele pentru intervalul dintre 27 și 29 august, cei care sunt născuți fie în 27, fie în 28 noiembrie, au o predispoziție extraordinară pentru a avea niște revelații legate de cum să-și ducă relația de iubire la un nivel superior, cum să acceseze o formă de iubire de sine până la urmă, care să le facă mai bine pentru zilele imediat următoare, dar tot aceste zile predispun destul de mult și la infidelitate. Deci, atenție! Trecem mai departe și vorbim despre Capricorn, care, fiind un semn cardinal și de pământ, are destul de multă treabă în această săptămână pentru că la ei se întâmplă lucruri. Sunt foarte dornici să-și asume un statut personal superior față de cel pe care îl au în acest moment, drept pentru care sunt foarte dornici să citească, să învețe, să discute despre cum anume pot avea mindset-ul necesar, convingerea pe care ei trebuie să o aibă ca să-și împlinească acest vis care să însemne o stare mai bună în viața lor, fie că e personală, fie că e profesională. Pe de altă parte, Capricornii sunt foarte dornici să investească foarte mult timp în familie și în casă. Nu sunt neapărat dornici să intre în contact cu oameni noi, nu sunt neapărat dornici să intre în contact cu situații noi, sunt destul de conservatori în perioada aceasta, dar, așa cum am spus, investind foarte mult timp în casă și familie, pot ajunge să se și certe cu aceștia dacă cumva situațiile care le trăiesc acolo nu sunt pe placul lor. Pe de altă parte, ei își pot îmbunătăți parteneriatul pe care cu soțul, soția, tocmai datorită faptului că vin cu niște inițiative foarte bune, pentru că sunt foarte buni povestitori în aceste zile, pentru că sunt creativi și dacă nu exagerează cu cerințele și cu impus anumite restricții, ei fiind foarte buni la a face acest lucru, au șansa să treacă peste această săptămână fără incidente urâte și fără să resimtă, cum să spun eu, apăsarea acestei săptămâni față de alte semne și față de alte persoane care pot avea această săptămână destul de dificilă. E bine să țină cont că inclusiv proiectele personale pe care ei și le pot stabili la acest moment că vor să le deruleze, pot întâmpina obstacole tocmai de la susținerea familiei. Deci pot ca cei din familie, fie părinții, fie soțul, soția, să nu fie cei care să le ofere susținerea de care să aibă nevoie în demersurile respective și asta să fie o sursă de supărare și de frustrare pentru această săptămână. Pentru săptămâna pe care noi o analizăm, din plin vor resimți toate aceste lucruri, cei a căror dată de naștere se află în intervalul 13-17 ianuarie sau își cunosc ascendentul și știu că la între 22 și 26 de grade Capricorn. Pe de altă parte, zilele situate între 27 și 29 august pot fi extrem de benefice și cu inspirație și cu tot ce înseamnă creativitate, mai ales pe zona aceasta de casă. Pot fi extrem de buni în a face un plan, în a-și gândi îmbunătățirea casei cu foarte multă ușurință, ceea căror dată de naștere este 11 sau 12 ianuarie. Trecem mai departe și vorbim despre Vărsător. Vărsătorul. Pentru această săptămână ei sunt în continuare într-o permanentă mișcare, dar de data aceasta sunt într-o mișcare și într-o comunicare legată de partea aceasta de job. Își doresc foarte mult ca tot ceea ce înseamnă partea lor de carieră să cunoască o creștere, o îmbunătățire a nivelului pe care în acest moment îl au, fie că sunt pe cont propriu, fie că sunt angajați și atunci sunt dornici să investească. Fie că învață ceva nou, fie că își fac niște contacte noi. Deci mintea lor este foarte activă, ei sunt tot timpul pe drumuri. Pare că până la urmă și toată lumea vrea ceva de la ei și atunci acest lucru vine ca o cerință suplimentară și evident că cel mai greu lucru în această săptămână pentru vărsători este să se relaxeze. Ei sunt au și o intuiție extraordinar de bună pe durata acestor 7 zile despre care noi vorbim și atunci cumva pot utiliza tot acest amalgam de intuiție cu capacitatea de a învăța foarte bine să-și împlinească într-un mod
foarte bun tot ceea ce au de făcut. Însă, așa cum am zis, capacitatea lor de relaxare este foarte mică și atunci s-ar putea să aibă probleme cu somnul, s-ar putea să aibă probleme cu durerile de cap care să fie destul de acute și destul de grele, iar ce mai poate interveni ca și un sentiment de stres și frustrare este că tot ceea ce vor ei să facă se poate lovi de niște ziduri, de niște bariere care vin fie din zona legislativă, fie din zona, cum să spun eu, spre exemplu, dacă au un proiect de făcut, să constate că legislația nu îi ajută. Dacă vor să inițieze ceva nou, nu au cadrul legislativ necesar care să poată să le permită să-și ducă la finalitate ceea ce doresc. Oricum ar fi, e bine să înțeleagă că trebuie să fie răbdători și creativi pe toate lucrurile pe care vor să le facă, pentru că doar așa pot reuși și în acest fel își și protejează ceea ce se cheamă sănătatea, evitând aceste frustrări și nervi care pot fi destul de mari în această perioadă. Pe de altă parte, pentru tot ceea ce înseamnă relațiile de iubire, pot să zic așa că vărsătorii sunt predispuși să găsească o relație nouă de iubire tot în această zonă de muncă sau pur și simplu pot avea destul de multe dificultăți pentru că nici ei nu sunt prezenți, sunt cu mintea plină de idei legate de planul acesta de job și nu le stă neapărat mintea la iubire. Trecem mai departe și vorbim despre pești. Peștii în această perioadă de timp sunt orientați către a-și îmbunătăți relațiile pe termen lung, de a-și negocia contracte, pentru că au o capacitate foarte bună de negociere. E bine ca acest lucru să îl facă. Pe de altă parte, ei își pun multe întrebări legate de valorile pe care ei le au, acestea fiind într-o schimbare care va dura multe luni de acum înainte, iar ideea de valoare trece evident și prin câștigurile materiale pe care aceștia le au și au posibilitatea de a și le spori. Deci dacă sunt suficient de creativi și sunt în această perioadă, își pot lua un alt job, care poate să nu fie la fel cu cel pe care l-au, dar poate să meargă foarte bine pe zona aceasta de creativitate. Pot apela la o cunoștință, la un prieten care să îi recomande pe zona aceasta de competență pe care ei o au la momentul la care noi vorbim, tocmai cu scopul de a-și rotunji veniturile, de a-și suplimenta veniturile pe care ei le au, în acest fel sporindu-și ceea ce se cheamă nivelul de încredere în propria persoană. Mai mult decât atât, e bine să știe că evident că apar și cheltuieli în această perioadă și poate că aceste cheltuieli pot fi făcute cu scopul de a-și îmbunătăți nivelul de competență. Deci investesc într-o carte care mă învață să fiu mai bun la locul de muncă, investesc într-o formă de specializare care cumva să-mi aducă o competență sporită și care mai târziu, după ce termin acest curs, să-mi aducă mai mulți bani. Pe de altă parte, așa cum am zis, ei sunt foarte buni în a-și negocia contractele și condițiile inclusiv de locuit cu familia și cu cei de acasă și atunci e bine să țineți cont de faptul că sunteți foarte inspirați dacă vreți să vă apărați sau să vă îmbunătățiți anumite condiții pentru că aveți cuvintele la dumneavoastră, aveți putere de convingere și ceilalți vă ascultă. Așa cum am zis, prin faptul că încă Venusul se află în semnul racului, pentru pești dorința de a trăi povești de iubire frumoase, fie că sunt în căutarea iubirii, fie că vor să aducă o notă de romantism în relația deja existentă, acest lucru este un alt leitmotiv al acestei săptămâni pe care noi o analizăm. Sunt plini de romantism și sunt plini de creativitate. Și pot face ca aceste relații de iubire să înflorească în viața lor, mai mult și cu atât mai mult cu cât inclusiv aceste relații de iubire îi pot ajuta să se simtă mai valoroși în viața lor. Pentru intervalul dintre 27 și 29 august, cei a căror dată de naștere este fie 24, fie 25 februarie, pot avea maximum de creativitate și de potențial de a-și găsi relații de iubire sau de a-și îmbunătăți relațiile existente într-un mod spectaculos. Trecem mai departe și vorbim despre berbec. Un semn de foc care este destul de încercat pentru că
Are Martele în propriul lor semn, ceea ce le aduce foarte multă energie și foarte multă dorință de a începe ceva nou, dar acest ceva nou vine cu impulsivitate și cu dorința de a accelera, lucru care nu se întâmplă, pentru că vin destul de multe opoziții și destul de multe obstacole din zona autorităților, din zona aceasta a legislativului, a locului a nivelului superior la care ei se raportează. Și atunci pentru ei este foarte greu să aibă răbdare și să fie cumva și creativi, drept pentru care există destul de multă posibilitate să aibă probleme de sănătate. Deci atenție foarte mare. Mai mult decât atât, ei sunt foarte interesați în această perioadă în tot ceea ce înseamnă atât starea de sănătate a lor, cât și zona de muncă. Deci dacă sunt în dorința de a demara un proiect, de a face ceva nou în viața lor, cumva se gândesc cum să etapizeze și prin ce etape să treacă acest proiect ca să ajungă la finalitate. Lucru care ar fi de altfel cel mai bun de făcut în această perioadă, pentru că vor avea determinarea necesară fără să resimtă ideea aceasta de pierdere de timp și de lipsa răbdării și de lipsa rezultatelor pe ceea ce, pe ceea ce ei își doresc ca și finalitate pe un anume proiect, pe o anume speță legată de jobul pe care cumva ei vor să-l îmbunătățească. Mai mult decât atât, în această perioadă ei au nevoie și de un confort acasă, de un confort în familie, și fie că vor să-și îmbunătățească relațiile de familie, fie că vor să-și înfrumusețeze casa. Acest lucru iarăși este un lucru de bun augur pentru berbeci, dar pe de altă parte e bine să țină cont de faptul că această energie marțiană de care ei dispun în toate aceste săptămâni îi fac să pară foarte agresivi. Și atunci, de aici, conflictele ar putea să fie destul de mari. E bine să țină cont că sunt predispuși la dureri mari de cap, pentru că nu se relaxează, pentru că le este foarte greu să doarmă și această energie fizică în exces va trebui să găsească o modalitate să o consume mai mult decât de obicei, și tot această energie în exces îi poate face să aibă probleme inclusiv de trafic, adică să aibă accidente, pentru că sunt foarte impulsivi. Atenția sporită pentru tot ce înseamnă cele menționate anterior este pentru datele de naștere aflate în intervalul 12-16 aprilie sau pentru cei care își cunosc ascendentul și știu că l-au între 22 și 26 de grade berbec. Pe de altă parte, zilele de între 27 și 29 august pot aduce o rază de soare și niște, oportunități apărute de nicăieri, un ajutor divin neașteptat în problemele pe care ei le au de rezolvat pentru datele de naștere 9 sau 10 aprilie. Trecem mai departe și vorbim despre Taur. Taurul, un semn de pământ care se bucură foarte mult de toată această energie de pământ care le este la dispoziție pe durata celor 7 zile despre care noi vorbim, și ei sunt foarte creativi, sunt foarte dornici să își exprime creativitatea prin orice. Dacă scriu frumos, dacă desenează mai frumos ca de obicei, sunt interesați să trăiască frumos alături de persoana iubită sau sunt dornici și își pun foarte multe întrebări de cum anume să își găsească iubirea în viața lor. Pentru că la ei este cumva cea mai dificilă, provocare pentru această săptămână este să facă un echilibru între ideea de a sta în solitudine, care este foarte pregnantă și foarte puternică, pentru că le ies la iveală tot felul de frici, tot felul de blocaje pe care le țin cumva acolo ascunse de mult timp și pe care e bine să le conștientizeze la momentul la care noi vorbim, pentru că le pot vindeca, și dorința de socializare, care și ea e destul de mare. Și cumva între acestea două vor trebui să pună un echilibru de așa manieră încât să nu-și pericliteze nivelul de energie în primul rând. Pe de altă parte, așa cum am spus, ei au o foarte mare inspirație în tot ceea ce înseamnă zona aceasta de exprimare prin cuvinte, și dacă vor să comunice cuiva ceea ce simt, ceea ce vor să aplaneze un conflict mai vechi într-o relație poate cu un prieten, acum este momentul să o facă, pentru că sunt foarte inspirați și vor găsi cumva și, cuvintele și atitudinea și starea necesară ca acest lucru să se întâmple pentru ei.
Altfel, așa cum am zis, o săptămână care poate să nu fie neapărat foarte greu resimțită, ba din contră să aibă cumva o latură de plăcere. Chiar dacă aleg să vizioneze filme și să stea singur, cu siguranță se vor simți de asemenea foarte bine. Mai mult decât atât, ce putem spune despre ei decât că această socializare le poate aduce niște cunoștințe întâmplătoare care să îi ajute foarte mult pe zona aceasta de carieră, dar nu la momentul de timp de care noi vorbim, ci însă niște săptămâni imediat următoare. Trecem mai departe și vorbim despre gemeni. Gemenii sunt într-o dorință destul de mare de a se reinventa. Și aceasta este o perioadă în care ei vor să se retragă, să petreacă timp cu ei înșiși și să se gândească foarte serios la ce anume vor să facă ei de acum înainte pe o perioadă destul de lungă de timp, de săptămâni și de luni. Sunt foarte ambițioși, au idei foarte bune care unele dintre ele presupun muncă foarte multă și, cum să spun eu, proiecte din acestea foarte grele prin care ei cumva trebuie ei înșiși să se reinventeze și să aibă noi convingeri pentru ceea ce vor să facă de la momentul acesta încolo. Este foarte bun momentul pentru gemeni, inclusiv de a-și îmbunătăți relațiile cu membrii familiei, să petreacă mai mult timp cu ei, cumva chiar sunt într-o dorință de a da și de a primi daruri cu destul de multă ușurință. Iar dacă vor să vândă sau să cumpere o casă, pentru gemeni acum este un moment extraordinar de bun, pentru că pot, cum să zic eu, pot vinde la prețul corect, pot cumpăra la un preț foarte bun, deci toate aceste lucruri le sunt extrem de benefice gemenilor. Pe de altă parte, ei sunt destul de altruiști și destul de vizionari și pot lucra destul de bine în grupuri de oameni care să împărtășească aceleași interese ca și ei și pot ajunge să se erigeze într-o poziție de lider, într-o poziție de conducător al acestor grupuri. Dacă nu, cu siguranță vor dori să-și adune prietenii în preajmă, să împărtășească cu ei opinii, păreri și să vorbească despre aceste planuri care cumva ei le au în minte și le pot gestiona destul de corect în perioada imediat următoare, pentru că una, sunt destul de serioși și doi, la mână nu sunt atât de superficial cum sunt ei de felul lor sau cumva atât de duali. Le este mult mai ușor să se centreze pe o idee care să aibă o valoare mare și importantă pentru ei și să o împartă în mai multe etape de așa manieră încât să o vadă cum să spun eu, finalizată. Deci, pentru gemeni, o săptămână în care ei vor să se concentreze pe lucruri foarte serioase și bine ar fi să o și facă, pentru că, așa cum am spus, au foarte multă inspirație și au foarte multă șansă de a beneficia de niște idei chiar geniale, aș putea spune. În perioada 27-29 august, cu atât mai mult ar putea să facă acest lucru legat de frământările din viața lor, de ceea ce consideră ei că este cu adevărat important, cei care sunt născuți fie în 26, fie în 27 mai. Ajungem la rac. Racul este ultimul semn cardinal, dar nu cel din urmă, care este cumva, care resimte destul de mult toată această presiune și toată această apăsare din nevoia de a face și care îi împinge să facă ceva cu viețile lor. Racii sunt șarmanți în continuare, sunt dornici să-și creeze niște oportunități noi în viața lor și mai ales sunt foarte dornici de independență și de a face ceva sau de a face ceva remarcabil în zona aceasta de carieră sau pur și simplu de a-și asuma independența. Este o perioadă în care probabil foarte mulți raci vor gândi afaceri personale, vor gândi să-și schimbe cumva drumul în viață dacă acesta nu mai este ceea ce le trebuie, dar vor avea nevoie de destul de multă diplomație în a-și susține aceste proiecte cu partenerii de viață în primul rând, pentru că de acolo pot apărea destul de multe obstacole și opoziții. Cumva aceștia poate că nu sunt dispuși să-i susțină în toate aceste demersuri și evident de aici încolo conflictele și frustrările și stresul sunt la ele acasă și generează destul de multe neplăceri. Altfel, racii sunt cu o minte foarte activă, învață cu foarte multă ușurință, sunt foarte curioși și acest lucru e bine să îl îndrepte, toată această atenție e bine să o îndrepte
în a-și oferi informațiile pe care cumva, de care ei au nevoie pentru finalizarea acestor proiecte, care de altfel pot fi foarte ambițioase și cu tenacitatea și cu răbdarea pe care o au la dispoziție le pot duce cu siguranță la bun sfârșit. Inclusiv părinții pot fi cei care se pot opune pentru racii care sunt mai tineri și care au nevoie de susținerea părinților pentru această independență pe care ei și-o doresc. Relațiile de iubire de asemenea sunt și ele în atenția și cum să spun eu, în colimatorul racilor și pot intra cu destul de multă ușurință în contact cu oameni noi, dar așa cum am zis, atenție foarte mare la sfârșitul săptămânii și întâlnirile acestea care se întâmplă pentru prima oară să nu fie făcute decât în zone publice pentru a putea evita întâlnirea cu poate persoane care nu-și stăpânesc foarte bine instinctele și să nu aibă parte de abuzuri. Pentru toată această perioadă, vedetele sunt cei care au data de naștere cuprinsă între 14 și 19 iulie sau își cunosc ascendentul și știu că l-au între 22 și 26 de grade rac. Inspirați și creativi pentru orice problemă care îi frământă la acest moment de timp sunt pentru intervalul 27-29 august, cei care sunt născuți fie în 12, fie în 13 iulie. Și ajungem la ultimii de anul, la cei din urmă, la lei, care au o săptămână, cum să zic eu, plină de provocări pe zona materială, pentru că mintea le stă la bani, doar la bani, au nevoie de bani pentru proiecte care țin de carieră, au nevoie de bani pentru îmbunătățirea stării de sănătate, au nevoie de bani pentru că vor să cumpere, să vândă o casă, pentru că vor să-și îmbunătățească ceva în casă, pentru că au multe proiecte în plan. Evident că aceste proiecte legate de partea financiară sunt de bun augur. Chiar dacă nu au asemenea proiecte, cu siguranță se vor gândi care le este bugetul de venituri, care le este bugetul de cheltuieli și într-un fel sau altul toată această săptămână îi va putea ajuta pe lei să învețe mai bine cum să gestioneze zona aceasta de finanțe. Au și energie, au și inspirație. E bine să țină cont că în măsura în care vor reuși ca acest exces de energie să-l consume într-un mod corespunzător și să-l combine și cu o parte de somn sau meditație prin prisma cărora aceste meditații, acest somn odihnitor le poate aduce vise și inspirație, inclusiv pe zona aceasta de idei de care ei au nevoie ca să ajungă la finalitatea pe care o doresc. Este foarte clar că pentru lei se vor schimba foarte multe în zona aceasta de carieră în lunile și poate chiar anul care urmează, dar cumva aceste schimbări se configurează încă de la acest moment. Pentru lei, relațiile de iubire nu sunt neapărat foarte bune și foarte favorizate în această perioadă, pentru că relațiile noi au acel iz de interzis. E bine doar să mai aibă puțină răbdare, pentru că de săptămâna viitoare Venusul va intra în propriul lor semn, dându-le leilor o posibilitate de a fi șarmanți în stilul lor mare, cum de altfel sunt de obicei, și atunci pentru ei vor fi foarte multe oportunități, fie de a-și îmbunătăți relația actuală, fie de a crea unele noi. Dar până atunci e bine să-și revizuiască cumva rănile din relațiile vechi, să se împace cumva cu trecutul, iar dacă au o relație deja în derulare, cumva să o petreacă momente extraordinar de frumoase și de intimitate departe de ochii lumii, cumva luându-și câteva zile în care să petreacă timp cu persoana iubită. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, vă urez ca această săptămână încercată să o treceți cu bine și să ne revedem cu bine, sănătoși, voioși, săptămâna viitoare și vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și dacă aveți ceva de comunicat, primesc cu interes și cu mulțumire și cu recunoștință comentariile dumneavoastră. Toate bune tuturor!